Salut! Mă numesc Cristian Olar și am ajutat pe Andrei și Irina Strătilă să proiecteze ideea lor de asistent virtual pentru nevăzători într-un aparat electronic. În următoarele 7 minute voi povesti puțin despre tehnicile urmate la Able Hill Vision și cum vom implementa acest aparat. În ultima perioadă au apărut o mulțime de tehnologii relevante pentru nevăzători: recunoaștere de obiecte, sinteză audio, procesoare specializate pentru procesare de imagini, radare din ce în ce mai mici, algoritmi de orientare și altele asemenea. Cum vă spunea Andrei, suntem în timpurile în care aceste tehnologii puse cap la cap și calibrate într-un anumit fel după nevoile noastre pot face minuni. Cea mai mare minune ar fi că ar putea oferi independența. Irina și Andrei, citind despre ce există deja, au ajuns la concluzia că se poate face un aparat care să se folosească de tehnicile rețelelor neuronale ajunse deja la maturitate și să fie folosibil direct de la prima pornire, fără să fie nevoie de un antrenament înaintea folosirii, iar aparatul ar trebui să se poată realiza într-un preț comparabil cu prețul unui telefon mobil. Soluțiile existente pentru persoanele cu deficiențe de vedere vin sub multe forme: aplicații pentru telefoanele mobile, ochelari, bastoane, broșe și altele. Unele soluții sunt complet automate, altele se bazează parțial sau total pe voluntariat. Se observă două feluri de asistare electronică a nevăzătorilor: senzorială și prin cuvinte. Variantele senzoriale sunt cele mai vechi apărute și încearcă să dea nevăzătorilor un ajutor prin orientarea în mediul înconjurător sub forme care să folosească alte simțuri decât văzul, cum ar fi auzul prin generarea de note muzicale de intensități diferite sau simțul tactil, prin generarea de vibrații de intensități diferite. După o perioadă de antrenament prealabil, un nevăzător poate învăța să folosească astfel de echipamente eficient în viața de zi cu zi. Aceste soluții sunt apărute încă din anii 80 și continuă să se îmbunătățească și azi. Pe de altă parte, soluțiile de sprijinire prin cuvinte sunt mai nou apărute și se referă la asistenți care dialoghează cu utilizatorul. Deși mai noi, soluțiile bazate în principal pe dialog devin tot mai populare. Be My Eyes, spre exemplu, este o aplicație de telefon mobil care pune persoanele nevăzătoare în legătură cu voluntari atunci când au nevoie de ajutor. Aplicația are peste 1 milion de instalări, comparativ cu majoritatea aplicațiilor pentru nevăzători, care ating doar câteva zeci de mii. Aira AR este o altă aplicație. Aici se îmbină inteligența artificială cu ajutorul unui angajat Aira acolo unde este nevoie, fiind o aplicație semi-automată. Aira a strâns investiții totale de 35 milioane de dolari și a fost cumpărată cu succes în 2020 pentru a continua activitatea în noua firmă mamă. Exemplele Aira și Be My Eyes sunt doar două exemple care arată succesul variantelor de asistență prin cuvinte. Avantajul acestor variante este că sunt folosibile direct de la prima pornire, fără un antrenament prealabil al nevăzătorului, deoarece dialogul este felul în care o persoană nevăzătoare interacționează oricum, în mod uzual, cu oamenii din jur. Un dezavantaj al acestor soluții este că ele au nevoie total sau parțial de oameni în spate, fie un număr mare de voluntari, fie câțiva angajați profesioniști, dar și costurile lunare asociate acestora. La acestea se adaugă și rezerva naturală a persoanei nevăzătoare de a întreba persoane relativ necunoscute lucruri uneori legate de viața privată, situații în care de obicei nevăzătorul se vede nevoit să aștepte un moment în care o persoană apropiată devine disponibilă să ajute. Construind pe ideea soluțiilor de asistență prin cuvinte, la Able Hill Vision ne-am hotărât să folosim tehnica recent dezvoltată a dialogului vizual. Dialogul vizual este o formă de folosire a rețelelor neuronale artificiale pentru a crea, complet automat, fără interacțiune cu alte persoane, un dialog pornind de la o imagine, o întrebare nouă despre această imagine și întrebările anterioare puse pe aceeași imagine. În cazul asistentului Able Hill Vision, imaginile sunt preluate din jurul utilizatorului. Dialogul vizual se poate demonstra experimental online și voi face o mică demonstrație acum. Încărcăm o imagine dintr-o zonă pietonală. Vă rugăm să așteptați câteva secunde în timp ce se generează o legendă pentru imaginea încărcată. Legenda: un grup de oameni care merg pe o stradă. Este o stradă pietonală? Da. Există obstacole? Nu. Pot merge înainte? Da.
Pe lângă dialogul vizual clasic, aparatul va mai folosi și senzori de proximitate pentru detectarea eventualelor obstacole și declanșarea unui dialog vizual când aceste obstacole sunt observate. Asistentul proiectat la Able Hill Vision are o cameră miniaturizată pentru preluarea imaginilor din jurul utilizatorului și mai are un radar laser, numit și LiDAR, pentru detectarea obstacolelor. Asistentul se conectează prin Wi-Fi la un telefon mobil și funcționează și ca o cască Bluetooth. Configurarea asistentului se face dintr-o aplicație de telefon mobil. Asistentul Able Hill Vision imită comportamentul unui asistent uman atât în mișcare cât și pe loc. În situațiile în care purtătorul se oprește pentru a întreba ce este în jur, asistentul va analiza scenele și va începe un dialog vizual despre împrejurimi. Când utilizatorul consideră că a primit toate informațiile necesare, acesta se pune în mișcare, iar asistentul va începe să verifice prezența obstacolelor pe direcția de mers. Când apare un obstacol, acesta va fi indicat printr-o alarmă vocală. Aparatul va fi distribuit cu 4 variante de carcasă, așa încât persoana nevăzătoare să poată alege felul în care va purta aparatul în funcție de nevoia de confort personală. Carcasele disponibile vor fi cască Bluetooth pentru o ureche, clips pentru atașarea pe ochelari, broșă pentru atașarea pe piept și banderolă pentru purtarea pe braț. Orientarea principală realizată de aparat este o orientare pas cu pas. Orientările pas cu pas se pot folosi în mai multe situații decât orientările către o țintă. În cazul unei plimbări de agrement, spre exemplu, nu există o anumită țintă. Orientarea pas cu pas permite utilizatorului să ia singur, independent, deciziile de mișcare și direcție, în timp ce asistentul îl apără de obstacole. Orientarea către o țintă este și ea realizată de asistentul Able Hill Vision. Aceasta se face cu ajutorul funcției de cască Bluetooth și a telefonului mobil. Telefonul mobil poate rula aplicații de orientare, cum ar fi, spre exemplu, Google Maps sau Waze, care vor realiza datorită funcției GPS o orientare către țintă, în timp ce asistentul realizează în paralel paza de obstacole prin orientare pas cu pas. Aparatul se va îngriji să suprapună inteligibil vocea asistentului Able Hill Vision și vocea aplicațiilor mobile. Prin această combinație de funcționalități, adunăm tehnologiile necesare unui asistent virtual complet automat, bazat pe dialog, fără nevoia unor voluntari sau angajați, oferind o experiență de folosire direct de la prima utilizare, fără antrenament, păstrând în același timp numărul de componente hardware la un strict necesar și astfel un cost redus al dispozitivului final în jurul costului unui telefon mobil. Mulțumesc pentru atenție și vă invit să sprijiniți proiectul Irinei și al lui Andrei. Și așa cum spunea Andrei, we are able to do everything.